vorbă cu doctor medic veterinar Anca Ivan, specialist Animax, și vom afla de această dată câteva informații utile despre un rozător, porcul de Guinea. O specie de animale de care mulți sunt atrași, dar în egală măsură și mulți sunt speriați, considerând că este o specie agresivă, îi mușcă sau nu pot socializa ușor cu ei. De altfel, colegul meu Cristian Fetter amintea în prima ediție a Academiei Veterinare, în cadrul Academiei Canine, că dacă nu ai timp să te ocupi de un animal, atunci trebuie să-ți iei un animal de pluș. Oarecum suntem la jumătatea acestui adevăr cu un asemenea animal. Este de dimensiuni mici, mult mai comod de a avea un câine și nu este nici de pluș. Ce caracteristici are acest animal? Care este originea lui? Este un animăluț originar din munții Anzi, din Peru. Este foarte important să cunoaștem această origine pentru a-i crea acasă un habitat, un mediu cât mai asemănător cu cel natural. Da? Această origine presupune că sunt animăluțe care preferă o temperatură mai scăzută, o temperatură de confort ceva mai scăzută, care preferă zonele mai rocoroase. Este un animăluț extrem de sociabil, care este ușor de întreținut, un animăluț curat, un animăluț care nu mușcă, contrar folclorului. El mușcă foarte, foarte rar și atunci, mai ales atunci când se simte agresat. Deci nu reprezintă absolut niciun risc. Totul este să cunoaștem câte ceva despre el, să știm cum să-l manevrăm și ce necesități are un astfel de animăluț. Și pentru acest lucru apelăm la specialist. Da. Spuneam mai devreme că este o rețea bine cunoscută în toată țara, o rețea de magazine dedicate animalelor de companie sau, așa cum sunt ele cunoscute mai degrabă sub denumirea de pet shop-uri, care, pe lângă personalul implicat în activitatea comercială, are și personal de specialitate. Mai precis, un medic veterinar. Care sunt principalele rase pe care le găsim în astfel de magazine și în speță cele privind porcul de Guinea? Sunt foarte multe rase în ceea ce privește această specie. S-au obținut foarte multe rase prin selecție, dar cele mai cunoscute, cele mai populare pe care le găsim în magazinele de specialitate se referă la rasa englezească. Sunt porcușori mai plinuți, cu părul scurt, părul neted. Adică tuns perfect englezește, da, precum gazonul. Așa este, așa este. O rasă care necesită mai puțină îngrijire din punct de vedere al toaletării, da? Pentru că părul este scurt, se piaptănă destul de rar. O să revenim mai târziu să explicăm și cum îi îngrijim. O altă rasă cunoscută în magazinele de specialitate și foarte apreciată de iubitorii de animale se referă la rasa abisiană. Sunt porcușori al căror păr este scurt și prezintă vârtejuri, sau rasa peruviană. Sunt porcușori cu blănița lungă. Acestea sunt cam cele mai întâlnite rase în magazinele de specialitate. Un lucru pe care fiecare proprietar de animale de companie ar trebui să-l cunoască: care este vârsta până la care pot trăi aceste animale? Sunt animăluțe longevive, vârsta ating undeva vârsta de 5-7 ani, depinde foarte mult însă de condițiile pe care le creăm noi acasă, de felul în care reușim să îngrijim aceste animăluțe, să le asigurăm necesitățile. Trebuie să, în momentul în care ne achiziționăm un astfel de animăluț, trebuie să fim foarte bine informați, să știm la ce ne așteptăm, ca atunci când ajungem acasă să nu ni se pară că am ales un animăluț imposibil de îngrijit, nepotrivit.
În situația în care avem și alte animale în casă, conviețuirea porcului de Guinea cu acestea se face ușor sau nu? Trebuie să fim atenți la câteva detalii. Foarte multă lume, când achiziționează un porcușor, se întreabă câte exemplare să ia. Dacă să ia unul sau să ia mai multe exemplare. Exact, și acest lucru e extrem de important. Noi, v-am spus, trebuie să îi creăm niște condiții cât mai asemănătoare cu cele din mediul natural. Ei în mediul natural trăiesc în grupuri, ceea ce este foarte important și atunci când îi aducem acasă, să încercăm să aducem măcar 2 exemplare. Dacă ei socializează, se cunosc foarte bine prin miros, prin diferite grohăieli, de aici vine și denumirea de porcușor, că scot niște sunete din acestea asemănătoare porcilor. Și atunci, pentru a socializa, este foarte bine să luăm măcar 2 exemplare. Asta se traduce o să vedem că cei care trăiesc în grupuri au o stare mult mai bună de sănătate și un comportament mult mai bun. Sunt niște animale sociabile. Sunt animale extrem de sociabile. Vis-a-vis de conviețuirea cu alte animăluțe, trebuie să știm că dacă acasă avem un câine sau o pisică, porcușorii de Guinea ar putea reprezenta o sursă de vânat pentru acestea și atunci trebuie să fim foarte atenți ca respectiv câinele și pisica să nu aibă acces la cușcă. Conviețuirea se poate face fără absolut nicio problemă.